Castelul Corvinilor din Hunedoara, unul dintre cele mai cunoscute obiective turistice nu doar din România, ci și din întreaga lume, se află într-un amplu proces de reabilitare grație unui proiect cu finanțare europeană derulat de municipalitatea de pe Cerna, cea care are în administrare monumentul medieval. În prezent, spațiile de vizitare sunt limitate, dar odată cu avansarea lucrărilor de reabilitare, acestea se vor extinde spre bucuria turiștilor, dar și a administrației castelului. Cu siguranță, până la sfârșitul acestui an, vizitatorii vor putea revedea galeria suspendată, vor putea revedea turnul Neboisa, primul etaj al Palatului Administrativ și sperăm noi și cel de-al doilea etaj, precum și ceea ce înseamnă turnul vechi de poartă. Sunt toate aceste spații prinse în programul actual de restaurare, care sperăm noi să aducă o nouă sau să ofere o nouă față Castelului Corvinilor și implicit să sporească atractivitatea acestuia, pentru că reintroducerea în circuitul expozițional al tuturor acestor spații se va face după o ambientare prealabilă. Mai multe pe această temă, dar și alte lucruri interesante legate de monumentul medieval de pe malurile Cernei puteți afla urmărind, după jurnalul nostru de știri, emisiunea La Subiect, în care este invitat Sorin Tincu, directorul Muzeului Castelul Corvinilor din Hunedoara.